pregătită, pot să zic ce vreau. O să fie totul bine, o să ne descurcăm impecabil. Hani, stai liniștită. Sunt pregătită, putem să vorbim ce vrem. 1, 5. Bună, dragii mei! Ce faceți? Mă sar cu ăsta, că... Ține, nu, ține! Nu! Nu! Gata, zic? Stai acolo. Du-te mai încolo. Cu domnul Ovidiu Buta, autoritatea supremă, mi-este frică să vorbesc. Însă ce nu știe, o să se descurce impecabil, sunt sigură. Vă rog să nu mai vorbiți, să nu mai vorbiți. Ce înseamnă că tot îmi faci cu ochii? Ce înseamnă? Schimbă experiența shopping-ului. Am dat un gard, iar dau un gard. Why? Am aflat că fix în acest moment ei pregătesc competiția. O să fie de proporții. Ei organizează competiția și vrea să pregătească și să găsească o echipă de stiliști. O echipă de stiliști de frumos, de... Uite că mă inspireacă să fugim după el. Ce faceți, dragă? Deci eu vin așa. Stai, Aoleu, Doamne. mă dor picioarele, am alergat. Măi, fetelor, la departamentul de machiaj și coafiură ce se întâmplă? Incredibil. Așa. Ușor, ușor, ușor cu ăsta mici. Așa. Mă duc să văd ce zic jurații de probele. Am emoții astăzi pentru că este probe eliminatorie și din doar... Hai! Îi frig și ninge și mocirlă. Yay! Nu. Bună! Bine, hai să ne concentrăm. Deci, zic acum ce vreau. Așa. Da? Ok. Ești surprinsă. Stânga împrejur, adică așa. Da, exact. Deci, zi-mi prima. Gata, s-a terminat? Așa frumos. Ah, ok, gata, asta știu. Parcă nu vreau să... Da, gata, știu. Nici floricelele nu mi-am terminat. Știu după aia ce trebuie să zic. A plecat în spate să salveze. Da, și după aia zic aia altă, nu? Aia de jos. Vorbești direct, ești lângă ei, ești aproape, da? Dana, Da, bună. care a fost manechinul tău? Nu e bine. Zici tu, acțiune, action, merge, că eu... Unde este acest concurent? De ce nu și-a îmbrăcat încă manechinul? O biluță Mică neagră. Sper să vină în curând. Mi se pare simpatic, să știi. Uite, mi-am pus și mâinile în șold, așa ca o țață veritabilă care zice că îi se pare simpatic. Da, e super simpatic. Da. Mă duc să văd ce am făcut și restul. Au! Nu mă mai filma. Zi motor. Acțiune, ceva. Gata? Ne vedem, gata, da. Bună ziua! Nu, n-am fost bine. Nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube Vanessa Shopping City și aștept. Mi-am pus voleta astăzi pentru că nu m-am machiat bine. Auzi, știți ce? M-am uitat la toate episoadele
Măi, voi nu mi-ați spus nimeni, deși aveați aici o căsuță de sugestii, că eu am zis de 124 de ori pe video, de-abia aștept? Unde este Norbert? La femei. Unde sunt femeile, cătă? Ah! Oh! Trec prin tot felul de stări astăzi. Sunt și nerăbdătoare, pentru că o să aflu în sfârșit cine sunt doi cei câștigători. 1. Nu te mai întoarce cu spatele foarte mult și când mai aveți în fața juriului, trageți-i ca să am și eu juriul de acolo, da? Pa, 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 Jingle Bells, adică cat, cat.